Merry Christmas! Aștept de ceva timp să încerc și un vlog din ăsta pe zăpadă, iarna. Dacă tot am așteptat și am așteptat și am așteptat, până la urmă a venit și zăpada. Și dacă a venit și zăpada, a venit și un Clio Number 5. Ce ziceți, îl testăm? O zi excelentă pentru condus în cazul în care vă place să derapați controlat, să simțiți vremea aceasta superbă, să mergeți la schi, să faceți X, Y, Z lucruri care se pot face atunci când ninge și când este răcoare afară. Ei bine, noi astăzi vom testa noul Clio, care, sincer, este chiar e plăcut. E atât de suav, te încântă, îți cântă bine. Da, și muzica se aude foarte bine în interior. Arată excelent. Ce-i drept, acum ninge, nu vă supărați, n-are cum să arate impecabil acest Clio, deși arată foarte bine și așa înzăpezit. Însă, veți vedea în cadrele trase de Cătălin, când nu aveam zăpadă, că totul este... Mult ar fi să vă zic, dar e cam frig și haideți să simțim dinăuntru cum e. Hei, și am ajuns în interior. Un interior, na, n-ai cum să te aștepți acum să fie de Q11, dar e de Clio 5. E destul spațiu, e destul spațiu și pentru cei mai lungi, după cum vă ziceam, eu nu sunt atât de lung, deci hello. Revin în poziția mea, ok, chiar mai încoace. Da, eu recunosc, mă încadrez foarte bine în tot felul de mașini, dar aceasta este una chiar specială. Mai spuneam, eu mi-aduc aminte cândva că am avut vorba asta despre X-Trail, că te simți ca într-o navetă spațială. Ei bine, acest Clio 5 este cu adevărat o navetă spațială, adică nu te simți doar ca într-o navetă spațială. De ce? Pentru că ai atât de multe opțiuni și butoane încât... Noi testăm o motorizare de 1,461 cm3 cu 85 de kW. Am pus centura, după cum ați remarcat, că nu-i de glumă, nu te lasă să faci prea multe lucruri. Această telecomandă micuță, care nu contează unde ții, o ții, dar dacă vrei totuși o poți ține aici în stânga frânei de mână. Și un buton start-stop drăguț, decent, totul este bine organizat, adică ai un light motiv, ca să spunem așa, niște cerculețe cu, nu știu să-i zic, niște puncticele, cu niște dots, așa, argintii, peste tot, în majoritatea locurilor, deci este un interior care pentru mine, zic eu, pentru o astfel de mașină e neașteptat și nu degeaba atât de mulți vorbesc despre Clio 5 sau V, cum vreți să-i ziceți, dar este Clio 5, nu că-i V, dar așa se scrie varianta aia romană. Atât de multe aș avea să vă zic, dar cred că mai bine vi le spun pe traseu, dacă îmi permiteți. Avem extraordinar de multe opțiuni și ne testăm acum iarna să vedem cât de bine mergem noi iarna. A merge simpatic, simpatic. Eu fiind învățat cu un Audi, cu un A6, în momentul în care m-am urcat la acest Clio, am zis că stai puțin, se ține mai bine, serios, se ține mai bine pe drum, sigur eu am un A6 mai vechi, dar chiar se ține extraordinar pentru vremea actuală, zăpadă, polei, ce vreți.
te avertizează de tot felul de lucruri, vorbește cu tine, ai un ecran mare, customizabil, în care poți să vezi extraordinar de multe lucruri. Dar haideți să începem cu senzația care o ai. Senzația este una înspre sport, adică te simți sporty în momentul în care conduci acest Clio. Când te uiți la opțiuni, la ce poți să apeși, nu ești sigur, ai prea multe variante. Bineînțeles, dar hai să o luăm așa încetul și să fim mai serioși, tot glumesc eu. Ai rând pe rând, în cazul în care îți dorești lucrul acesta, poți să îți reglezi viteza cu care funcționezi, poți, da, limitator de viteză, ți-o poți limita, ți-o poți regla așa cum vrei cu regulatorul, din kilometru în kilometru, da? Plus, minus, plus, minus și așa mai departe, pe rând. Deci v-am zis ce avem în general. În partea cealaltă a volanului, în partea dreaptă, avem toate opțiunile pentru a regla telefonul, care ți-l conectezi prin Bluetooth la dispozitivul multimedia al mașinii, care are extraordinar de multe setări, poate ajungem puțin și acolo. În partea stângă, găsim ceea ce până acum nu prea găseai, mai ales la Clio, dar rămite așa, toate geamurile electrice, am dreptate, Cătălin? Da. Toate geamurile electrice auto, da? Deci foarte important. Momentul în care ai apăsat butonul, el se duce de tot până jos, sau dacă îl ții, după caz. Varianta Renault, foarte ok. Bun, știm de acum, ne-am învățat, Renault are sub volan reglajele care ne permit jocul cu sistemul de sonorizare, un sistem de sonorizare extraordinar de bun, deci accurate, merge așa cum trebuie, nu se joacă cu tine. Dacă ai setat bașii sus, îți dă bași. Dacă ai setezi în altele sus, la fel, îți dă în alte. Adică are tot ce este necesar. În partea stângă avem ceva ce acum, sincer, nu prea avem cum să testăm. Vă dați seama că circulăm în condiții de iarnă, dar sunt sigur că vom ajunge să facem un vlog și pe timp de primăvară, pe timp mai frumos. Dar eu zic că e extraordinar ăsta pe timp de iarnă. Avertizare dacă depășim banda, dacă ieșim de pe bandă. Avem reglaje la far, mai sus, mai jos și așa mai departe. Încălzire în volan. Încălzire în volan. V-a zis cât de mult îmi place încălzirea în volan? Nu știu dacă v-am zis, dar chiar îmi place. Pe timp de iarnă, așa, avem minus 3 grade Celsius, acum nu e foarte frig, sigur real feel-ul e mai jos pentru că suflă un crivăț din ăsta estic. Deja mă simt mai bine și am uitat, nu știu de ce n-am pornit imediat cum am plecat încălzirea în volan. Încălzire în scaun, să-l încălzim pe Cătălin prima dată. Ok. Îmi spui când e prea fierbinte, da? Da. Ok. Și încălzire în scaun și stânga și dreapta. În spate nu am găsit. Asistența la parcare, nu cred că avem cum să testăm chiar acum lucrul acesta. Dar din nou, țin mâinile pe un volan cald, care arată și bine pe deasupra. Forma lui e păstrată, stilul Nissan Renault, așa, semi-navetă spațială. Ok, suntem pe centură, suntem atenți și semnalizăm frumos peste tot pe unde mergem. Un motor care vorbește cu tine într-un mod elegant, așa. Acest diesel nu zice foarte multe, dar în momentul în care vrei să-ți spună, începe să-ți spună. De pe la cât, Cătălin? De pe la vreo 1700, așa deja încep să simți. Din păcate nu pot să accelerez prea tare. Deja de la 2700 de rotații pe minut lucrurile devin serioase. Și te lasă până la 5000. Acolo zice că e de roșu și e de rău și nu e foarte bine. Ai tot felul de lucruri afișate în bord. La fel vă voi vorbi puțin și despre ele. Climă automată.
drăguță, elegantă, arată foarte bine și se potrivește foarte bine cu designul interior al mașinii. Mașina aceasta are niște scaune care îți dau senzația, așa cum spunea colegul nostru de la Vroom Vroom Vlog, îți dă senzația de material expensive, bun, scump, liniile sunt drăguțe, chiar arată a mașină de an 2020, așa cum intrăm noi imediat. Și România noastră, zic eu că arată ceva mai bine, acum nu știu dacă în totalitate de 20-20, dar e pe aproape. Un lucru extraordinar pentru cei care aveți astfel de telefoane, să ți le încarci. Da. Ai aici în zona de sub sistemul multimedia, în fața schimbătorului de viteze, care apropo are 6 trepte, plus returi, bineînțeles, dar are 6 trepte, nu prea avem cum acum pe timpul acesta să le testăm, dar ne mulțumim și cu cele 4 care le putem testa, să spunem, acum. În fața schimbătorului, cum vă spuneam, găsiți o poziție în care, dacă așezați frumos telefonul, depinde ce telefon aveți, începe să vi se încarce. Nu trebuie să stați să-l conectați, nu trebuie să-l conectați la USB, deși are și două sloturi USB. Două, da? Și intrare auxiliar și așa mai departe. Deci are atât de multe lucruri, nu știu să zic ce lucruri n-ar avea, adică tot stăteam să mă gândesc ce să zic despre ea că nu are. Cătălin, ce nu are? O întrebare bună, da? Deci are foarte multe lucruri, arată bine. N-ai cum să te aștepți acum de la un Clio, chiar dacă e versiunea a 5-a, în spate să ai foarte mult spațiu, dar este, adică e în regulă. Mă avertizează momentul de față că avem o problemă la camera frontală care nu detectează cât avem în față de cealaltă mașină, câți metri, dar mai bine zis câte secunde, pentru că acest model de Renault Clio ne afișează nu câți metri avem până la mașina din față, ci câte secunde. Sigur, vă dați seama de ce nu funcționează în momentul de față camera, că e înzăpezită complet. Ei bine, camera respectivă este necesară pentru ca această mașinuță să ne spună în permanență, să evalueze în funcție de viteza cu care mergem noi în momentul respectiv și distanța față de mașina care o avem în față, să evalueze câte secunde avem timp. Și sigur, există o marjă de 2 secunde, e bine să ne ținem la acea marjă de 2 secunde față de mașina din față, pentru a avea îndeajuns de mult timp să reacționăm în momentul în care s-ar întâmpla ceva. Și sigur, în condiții de acestea de iarnă, cum conducem acum, se pot întâmpla tot felul de lucruri, dar frânând foarte bine, așa cum frânează această mașină, și având și controlul tracțiunii, având și tot ce vreți și visați, chiar nu trebuie să te stresezi, nu trebuie să îți faci griji cu acest Renault Clio. Putem vedea consumul mediu, consumul instant, dacă îl modificăm din cele două butoane sus-jos din volan, ajungem la un afișaj care ne arată consumul mediu, dar și consumul instant, să zicem, pe o scală de la 0 la 100 și se ridică sau se coboară în funcție de cum conducem. Nu vă speriați de indicatorul din stânga, că nu ne arată distanța față de cealaltă mașină. V-am zis din ce motiv nu ne arată, pentru că e iarnă cu adevărat, ar trebui să ieșim să o curățăm. Și am curățat-o odată, dar nu rezistă curățarea asta foarte mult timp. Îți afișează mai departe dacă schimb, și asta mi se pare interesantă, horsepower, adică câți cai folosești atunci, aia 2, 3, 4, 5, 6 cai frumoși, și bineînțeles cuplu, newton metru. Mai departe, ne afișează câți kilometri
ai pe traseu, să zicem așa, și viteza medie. Adică e ceva ce poți să resetezi. Dacă resetezi, revine la zero și implicit resetezi și viteza medie. După cum vedeți, este o viteză de iarnă, 34,6 km, pentru că nu prea ai cum să mergi cu viteză prea mare în momentul ăsta. Și consumul instant acum este redus pentru că tocmai stăm la semafor și ne-am oprit. Am ajuns și spre finalul vlogului, dar înainte de a vă lăsa, vă voi spune ce opțiuni are așa în plus. Deci pe lângă senzorii ăștia din față, camera despre care vă vorbeam, ok? Portierele din spate sunt foarte drăguțe, stilul care de acum ne-am învățat la unele mașini, ascuns frumos, de aici deschidem, ok, așa. Cum vă spuneam, eu unul încap foarte bine în multe mașini, acum nu pot să vă zic că dacă aveți 2,20 m veți fi, să zic așa, perfect împăcați cu voi în locul acesta, dar e în regulă, da? E ok. Puțin mai multă grijă, să zicem, atunci când coborâm sau urcăm. Dar eu din nou mă descurc ok, așa cu înălțimea mea de fotomodel. Ce interesant, nu ai, da, pe haion deschiderea portbagajului, ci dedesubt, cum ar fi deasupra numerelor. Și s-a deschis. Lucru ok, pentru că nu ai mizerie în zona asta de aici, da? Adică de fiecare dată știți ce se întâmplă atunci când conducem mașinile care au deschiderea direct pe haion. Ei bun, acest portbagaj încăpător, chiar e încăpător, este satisfăcător pentru ce ai nevoie în momentul în care îți iei un Clio 5. De ce? Pentru că are până în 400, 390, 391 de litri parcă, așa, un mâner sănătos, adică să nu mai ratezi închiderea portbagajului. Nu. Ai pus mâna pe mâner, ai tras și... Și așadar și prin urmare, grecii fac ei ce fac pe mare, dar voi trebuie să mergeți la prietenii noștri de la Darex să testați mașina asta. Nu vă costă nimic și merită. Chiar merită, pentru că senzația care ți-o dă e una specială. Și de ce nu să încercați? Poate prindeți pe zăpadă, așa cum am încercat-o și noi. Să vă dați seama că are tot ceea ce vă trebuie. Deja mi-e frig, m-am învățat cu încălzirea în volan și parcă îmi lipsește ceva. Deci urmează să intru ca să mă încălzesc din nou la mâini, dar până una alta, eu zic că trebuie să vă dați seama și voi, că eu degeaba v-am povestit. Eu m-am plimbat cei drept, m-am simțit foarte bine cu această mașină, dar dacă nu aveți senzația voi înși vă, n-aveți nicio șansă. Sunați, contactați-i pe prietenii noștri și veți vedea că vă vor da detalii la care poate nici nu v-ați gândit. Să vedeți dacă vi se potrivește, se pliază sau nu pe ceea ce aveți nevoie. Mașinuța asta zic eu că se pliază pe multe tipuri de nevoi. Dar asta este poate doar părerea mea. Nu trebuie să mă credeți pe cuvânt, trebuie să o testați. Până la următorul vlog, luați-o încet, aveți grijă cum conduceți, mai ales pe vremea aceasta.